Noua ediție din campionatul Ligii Naționale de Handbal Feminin și-a consumat runda inaugurală, iar una dintre cele 7 partide ale etapei, HC Râmnicu-Vâlcea, Corona Brașov, s-a jucat pe terenul oltencelor, iar spectacolul asigurat de cele două formații nu a fost cu nimic mai prejos decât derbiul de altădată, Old Chimru-Mentul. Ambele combatante au beneficiat de sprijinul galeriilor, care au știut cum să își încurajeze favoritele. Oaspetele în tricouri galbene au deschis scorul. Vâlcencele au egalat de 11 ori pe parcursul primelor 24 de minute, timp în care doar Brașovul a avut avantaj de cel mult 2 goluri. Atunci când Vâlcea a egalat la 14, mai erau 5 minute până la pauză, perioadă de timp în care oaspetele au înscris consecutiv 3 goluri și au ieșit la cabine în avantaj 17-14. Actul secund a început foarte bine pentru gazde, care, la rândul lor, și-au trecut în cont 3 goluri consecutive și au egalat scorul. A fost ultima astfel de situație pe tabela de marcaj și asta pentru că brașovencele au preluat conducerea, pe care nu au mai cedat-o, s-au dus și la 4 goluri în minutul 54 și chiar dacă finișul a aparținut oltencelor, ultima sirenă a consemnat victoria la limita a coronei, 29-28. Victorie până la urmă, este un rezultat început de campionat, întotdeauna meciurile astea de început de campionat sunt foarte dificile. Eu nu pot decât să mulțumesc echipei, au făcut un sacrificiu, o victorie, sunt 3 puncte, ne gândim la meciurile viitoare. A fost un meci destul de echilibrat, ne-am bătut de la egal la egal, ne așteptam la un meci mai bun din partea noastră, asta a fost importantă, e victoria. Suntem bucuroase pentru începutul acesta de campionat. A surprins în mod plăcut convocarea în lotul brașovencelor la numai 16 ani a Anei Maria Berbece, nimeni alta decât fiica antrenorului secund al Coronei. În primul rând, pentru mine este un pas foarte mare, acest pas că am trecut la echipa mare și mă simt mândră că sunt aici și sper că în continuare să pot și eu să debutez aici la echipa mare. Mi-aș dori asta din tot sufletul, dar mă bucur că sunt aici. Părerea este că în viitor va fi o jucătoare care va arăta pe postul ăsta de extremă dreaptă ceea ce știe. De cealaltă parte, vâlcencele regretă această înfrângere la capătul unei partide în care parcă meritau cel puțin un punct. Un meci frumos, publicul spectator care a fost în număr destul de mare la sală, cred că a văzut un spectacol handbalistic. Cred că astăzi Vâlcea s-a ridicat la valoarea celor de la Corona pentru că este o echipă galonată. Și cred că ne-am ridicat la valoarea lor, poate cu mai multă încredere în fete și cu mai multă agresivitate în apărare, poate astăzi puteam să scoatem un punct. Cred că echitabil era un meci egal, după cum s-a desfășurat meciul. Un meci foarte greu, o miză foarte mare, foarte multă dăruire din partea ambelor echipe, ne-am dorit foarte mult victoria și sperăm că meciul următor să o aducem acasă, de la Romani. Cum te-ai acomodat la Vâlcea? Foarte bine, colectivul este unul unit și foarte determinat. În primul rând, îmi pare rău că n-am avut celelalte două jucătoare, Clara și cu Janina, altfel era meciul, dar țin să felicit fetele pentru dăruirea și cu puțină șansă și cu, să zicem, puțină șansă, nu mai comentez mai departe că nu e bine, puteam chiar să scoatem un egal sau să câștigăm. Dar, încă o dată, mi-a plăcut atitudinea fetelor, de mult am avut această atitudine și dacă ele o să mai aibă mai multă încredere în ele, cred că încet, încet la Vâlcea vor avea de furcă toate echipele care participă în Liga Națională anul acesta. În cea de-a doua etapă, intermediară, programată miercuri 2 septembrie, HCM Râmnicu-Vâlcea joacă în deplasare la HCM Roman, în timp ce Corona Brașov are în program a doua deplasare consecutivă la Universitatea Cluj.